Tell me what you can say to the ones who lost their child, with no hope of ever finding them, with no chance to ever say goodbye. Melodia S1 este interpretată de fiica Nicolei Formescu, Ayana Lee Anderson, în vârstă de doar 10 ani. Ayana cântă de când avea 3 ani, vârstă la care și-a lansat și primul album, vândut în aproape 1 milion de exemplare în Europa. De atunci, tânăra artistă a mai lansat pe piața muzicală alte 2 albume care s-au bucurat de succes. Ayana a concertat și în România în 2008, când a participat la un eveniment în onoarea lui Michael Jackson. People dying, let's take the pain and make it home. Mama artistei, compozitoarea Nicole Formescu, deținătoarea a 11 discuri de platină, a renunțat la drepturile de autor ale melodiei S1. Toate sumele încasate în urma vânzării și difuzării piesei urmează să fie donate celor afectați de cutremurul din Japonia.